S-au luat la bătaie în tribune înainte ca sportivii preferați să se înfrunte în teren. Lupta a avut loc pe un stadion din San Francisco între galeria echipei locale și suporterii rivalilor din Oakland. Poliția a reușit să calmeze spiritele, dar în acea seară, pe stadion, s-au produs fapte și mai grave. Doi bărbați au fost răniți de focuri de armă, iar altul a fost bătut până și-a pierdut cunoștința într-o toaletă. Nu este clar dacă incidentele au sau nu legătură între ele.